În prima jumătate a secolului al XIV-lea, la sud de Carpați lua naștere un stat tânăr, aflat la granița dintre marile puteri. La conducerea acestui stat se afla Basarab, un voievod care reușise să unească mai multe formațiuni locale și să le aducă sub o autoritate centrală. La început, pentru a evita un conflict direct cu vecinii puternici, el a acceptat o relație de vasalitate față de regele Ungariei, Carol de Anjou. Era o soluție diplomatică, menită să câștige timp. Însă această relație era fragilă și plină de tensiuni. În jurul anului 1325, conducătorul țării românești cucerește Banatul de Severin, o zonă de graniță foarte importantă. Acolo se afla o cetate puternică și drumuri care legau spațiul de la sud de Carpați de regatul Ungariei. Cine controla Severinul avea un punct strategic bun, atât pentru apărare, cât și pentru comerț. Pentru țara românească, cucerirea acestei zone însemna mai multă siguranță la graniță și mai multă independență față de vecinii puternici. În schimb, pentru regatul ungar, pierderea Severinului era o lovitură serioasă. Ei considerau acel teritoriu ca fiind al lor și îl foloseau ca punct de control asupra regiunii. De aceea, acest moment a dus la răcirea puternică a relațiilor dintre cele două părți. Nu mai era vorba doar de politică, ci de un teritoriu strategic pe care ambele îl doreau. Câțiva ani mai târziu, în 1327, voievodul a făcut un pas și mai îndrăzneț. A refuzat să mai plătească tribut. Pentru regele Ungariei, Carol de Anjou, acest gest a fost o sfidare directă. Toate aceste lucruri l-au determinat pe rege să pregătească o expediție militară. Scopul era clar: să recupereze teritoriul pierdut și să-l pedepsească pe cel care îndrăznise să se rupă de sub controlul său. O armată numeroasă estimată la 30.000 de soldați a fost mobilizată și a pornit spre sud, cu încrederea unei puteri mari care se aștepta la o campanie scurtă și la o victorie rapidă. Trupele înaintau prin teritorii necunoscute, convinse că simpla lor prezență va fi suficientă pentru a zdrobi rezistența unui stat mic. Însă planul voievodului Valah nu era să ofere o bătălie deschisă. Conștient că nu putea învinge într-o confruntare directă, el a ales o strategie diferită. A ordonat retragerea populației și a proviziilor, lăsând în urmă așezări părăsite și hambare goale. Ajunși la curtea de Arceș, prima capitală a țării românești, invadatorii găsesc orașul complet pustiu. Nu era nici urmă de oameni, nici provizii, nici semn de rezistență directă. În acest context, Basarab trimite o solie de pace către regele Carol de Anjou, încercând să evite o confruntare deschisă. Propunerea este însă refuzată. Nevoită să se retragă, armata maghiară pornește pe drumurile de munte, fără să bănuiască ce urmează, într-un loc care nu a putut fi identificat cu exactitate de istorici, cunoscut sub numele de Posada, o trecătoare îngustă dintre munți. Oastea lui Basarab, estimată la aproximativ 10.000 de soldați, pregătește atacul decisiv. De pe culmii au început să cadă bolovani uriași, împinși cu forță la vale. Pietrele se rostogoleau cu viteză printre soldații înghesuiți pe drumul îngust, zdrobind scuturi, cai și oameni. În același timp, din înălțime veneau săgeți și sulițe, iar cei prinși jos nu aveau spațiu nici să se apere, nici să se reorganizeze. Drumul s-a umplut de praf, strigăte și haos, iar coloana s-a rupt complet, transformată într-o mulțime speriată care se lovea de stânci și de propriile rânduri. Într-un loc atât de strâmt, numărul mare de soldați nu mai ajuta la nimic. Cei prinși în vale nu puteau să fugă, erau obosiți, flămânzi și tot mai dezorganizați. În schimb, cei de sus cunoșteau bine terenul și loveau când și unde voiau. Regele ungar a scăpat cu mare greutate. Se spune că și-a schimbat hainele cu ale unui soldat ca să nu fie recunoscut și a fugit cu un grup mic de oameni. Pentru armata lui, însă, expediția s-a terminat foarte prost. Victoria a fost un moment important pentru țara românească. A arătat că un stat mic, cu o armată mai puțină, putea totuși să învingă dacă își folosea bine terenul. După această bătălie, presiunea directă din partea Ungariei a scăzut, iar statul de la sud de Carpați a prins mai multă încredere în propriile forțe. Bătălia de la Posada a fost consemnată în cronica pictată de la Viena și a rămas în istorie ca un exemplu clar că nu întotdeauna câștigă cel mai mare sau cel mai puternic, ci cel care știe unde și cum să lupte.